Dacă sunteți pregătiți, haideți părinte, nu dimineața. Un video? Așa? Da. Ok. Am făcut astăzi o vizită la Biserica Sfântul Gheorghe, biserica simbol a orașului și în contextul în care ne apropiem de sărbătorirea Zilei orașului și sărbătoarea Sfântului Gheorghe, pentru a vedea care este stadiul lucrărilor, pentru că aveam această obligație morală să reabilităm Biserica Sfântul Gheorghe, lucru pe care îl facem și cu ajutorul părintelui care este aici și a tuturor celor implicați, iar cu comisiunea constructorului, anul viitor va fi gata acest edificiu și îl vom putea păstra pentru 500 de ani, a spus părinte, nu? Cel puțin. Constructorul a spus 50 de ani, zic la ce lucrări s-au făcut. Cred că va rezista până la a doua venire. Oricât de îndepărtat ar fi, doar la acoperiș o să mai schimbăm o dată. Să mai intervină. Noi vom fi Alișul Celi, probabil atunci, că are garanții cel puțin 100 de ani, dacă și ăla dinainte a rezistat 100 și ceva de ani, sperăm măcar 100 de ani să reziste. Noi vom fi Alișul. Urmașii noștri vor schimba doar acoperișul. Dar la structură, la rezistență, nu cred că o să mai fie nevoie, oricât de mare cutremur ar fi. S-au lucrat extrem de bine. Stadiul fizic e la 50% din ceea ce mi-au prezentat colegii mei, lucrări efectuate, nu au fost probleme cu decontările, apreciez și determinarea constructorului care pentru acest edificiu are rezultate foarte bune, îmi doresc să aibă și pentru altele. Și cu ajutorul lui Dumnezeu să ne vedem la sfințirea acestui așa lucru. Până la sfințire vreau să anunț pe calea asta că vineri, știți că este sărbătoarea Sfântului Gheorghe, anul acesta, datorită lucrărilor de amploare de reabilitare, slujba nu se va putea ține aici, însă va fi prezent în alt preasfințitul Teofan, ca în fiecare an, și slujba se va ține de la Mănăstirea Popăuți, începând cu ora 9. Vor fi prezente, ca în fiecare an, oficialitățile orașului, domn primar deja, domnul prefect, domn președinta Consiliul Județean și toți ceilalți care au fost până acum. Vă mulțumim că ați fost prezenți la acest eveniment și Doamne ajută să ne vedem și altă dată când lucrările vor fi mult mai avansate.